Salutare! În acest episod voi pregăti un piept de rață cu metodă clasică, în tigaie și terminat în cuptor, împreună cu un piure de țelină și un sos de zmeură. Începem cu tăiatul legumelor. Pentru piureul de țelină voi folosi o țelină întreagă și un cartof mai mic. Cartoful va lega mai bine piureul. Pentru că țelina are nevoie de mai mult timp de fierbere, o voi tăia cu bulețe mai mici. Adăugăm apă cât să acoperim legumele. Vom folosi zmeură congelată. Pentru asta nu mai avem nevoie să adăugăm alt lichid, pentru că vom obține lichidul de la gheață. Voi adăuga câteva boabe de cardamon, o jumătate stea de anason și un pic de scorțișoară într-un infuzor pe care adăugăm în tigaie împreună cu zahărul brun. Lăsăm zmeura la foc mediu până scade și se topește zahărul și se infuzează cu condimentele adăugate. Ne apucăm să condimentăm pieptul de rață. Pentru asta avem nevoie de un mojar în care adăugăm boabe de coriandru, mixul de piper și sara de mare. Trebuie să ne asigurăm că iese un mix omogen, dar nu foarte mărunțit. Și acum condimentăm pieptul de rață. O putem cresta oblic, astfel, doar la suprafață. Atunci când gătim carne, e bine să o avem la temperatura camerei. Altfel, șocul termic va contracta carnea și nu vom putea obține o textură fermă și corectă. Condimentăm și partea asta. Adăugăm pieptul în tigaia rece. Asta este secretul unui piept de rață gătit corect. Astfel evităm arderea pielii și vom obține o crustă crocantă. La pieptul de rață nu folosim ulei în tigaie pentru că grăsimea se va topi și vom obține grăsimea de care avem nevoie pentru prăjire. După ce ne asigurăm că avem o crustă frumoasă de culoare aurie, întoarcem și pieptul. Asta după 4-5 minute. Mai lăsăm 2 minute pe partea asta și îl introducem în cuptor. Pentru un gust mai plăcut adăugăm și niște verdeață. Pe care o încălzim și adăugăm peste. Am obținut și o crustă frumoasă pe dedesubt. Introducem în cuptorul preîncălzit la 200 de grade pentru 6-8 minute. Verificăm dacă s-au fiert legumele. Ne apucăm de piure. Păstrăm un pic de lichid și restul îl strecurăm. Vom folosi piper alb pentru a nu schimba culoarea, un pic de nucșoară, unt și smântână de gătit de 35% grăsime. Rețetă completă cu ingredientele și gramajele o găsiți în descriere. Scoatem pieptul și o lăsăm la un lignit pentru circa 5-7 minute. Vă recomand să nu folosiți blenderul clasic, ci să folosiți acest blender special pentru piure, pentru că altfel vom obține o pastă, ci nu un piure. Tăiem pieptul de rață. Dacă ne place mai roze, putem lăsa pieptul în cuptor doar 4-5 minute. Aceasta este consistența pe care o căutăm. Acest sos fructat dulce acrișor de zmeură se combine foarte bine cu rața, care este un pic mai grasă, și se echilibrează și cu gustul dulce a țelinei. Și nu ne rămâne decât să decorăm. Microplante de mazăre, de zmeura pe care am folosit-o în sos și o floricică pentru un impact vizual mai bun. Este o rețetă relativ simplă, care o putem găti în aproximativ 30 de minute.
Și sosul de zmeură se poate cu ușurință înlocui cu mix de fructe de pădure, portocale sau ananas. Dacă v-a plăcut, nu uitați să dați like, share, subscribe și să activați butonul și să activați clopoțelul.